Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, pe al meu și al lui Luci și al lui Pufi și a tuturor care vor să posteze aici un video, dar se pare că doar tot eu vin să vă spun lucruri. E ok, vă așteptăm și pe voi băieți când aveți chef. Astăzi avem câteva produse care s-au terminat și le-am păstrat ca să vi le arătăm și vouă și să vă spunem de ce le-am găsit. I found them to be so effective. Tu cu engleza ta. De ce mi-au plăcut atât de mult încât le-am folosit până la ultima picătură. O să începem cu scrubul de corp de la Fior. Asta este varianta 7 pe piele. Căutați capacul arămiu, efectiv l-am luat din duș. L-am folosit ultima oară seara trecută. Deci miroase într-un fel, efectiv, just luxurious și fresh. Nu știu cum să vă explic, o să vă lăsăm link către site, îl găsiți pe Retrofuture, sunt foarte proud să-l avem acolo, este unul dintre produsele mele preferate pentru că e un scrub, intri în duș, te faci cu scrub, exfolierea, vă rog frumos să nu uitați de exfoliere, coate, genunchi, tot corpul și așa mai departe, de față nu mai vorbesc, dar trebuie să faceți treaba asta măcar o dată pe săptămână, mai ales dacă folosiți și autobronzant, subiect la care vom ajunge puțin mai târziu. E produsul meu preferat de exfoliere în primul rând pentru că miroase foarte bine, lasă pielea foarte fină, îmi place că este produs în România și nu trebuie să mă mai dau cu cremă hidratantă sau ulei sau orice alt produs în momentul în care l-am folosit pe acesta. Are și varianta pe argintiu, care are cumva niște particule care îți rămân pe piele și rămân așa, mă rog, îți lasă pur și simplu așa un shine, un sidef, o satinare, să spun așa. Laura Jurcan o să râde la treaba asta, e ok. Inside joke, un efect satinat pe piele, să spunem, și, nu știu, a fost de-a lungul timpului, cred că, produsul meu preferat, cred că sunt la 5-a cutie, vi-l recomand tare, cu mare, mare drag și tare, tare mult. Sper să scoată un jumbo size, ca să pot să-l pun acolo în duș și să nu fiu cu cutiuțele astea mici. Îl avem pe Retrofuture, vă lăsăm link în descriere. Fior, 7 pe piele. You're doing a great job. Următorul produs este de la Sienna, Skin Finish-ul, despre care am mai vorbit și în alt episod de beauty, dar ce să fac dacă îl folosesc atât de des, poate vă convingeți și voi să vi-l achiziționați. Ce vreau să zic, uite și de Fior și mi-a scăpat, e faptul că cel argintiu îl folosesc mai mult vara, atunci când într-adevăr ai foarte multă piele la vedere. La fel, acesta este un produs pe care îl folosesc mai mult în sezonul cald, dar și în sezonul rece, având în vedere că avem tot felul de shooting-uri, evenimente, editoriale și așa mai departe. Lasă ca un efect de apă pe piele și se usucă instant, nu rămâne uleios și are o culoare așa bronzy, poate ne ajută Luci să punem aici pe undeva o imagine cu el cum arată când e plin, ca cum arată deplorabil, gol și uscat. Mă rog, în fine, îl găsiți și pe ăsta în descriere. Următoarea este o cremă de față de la Obagi Medical. S-a schimbat în Obagi Medical de ceva vreme. Obagi Hydra Lux, uite, așa arată, este goală cremă momentan. E una dintre preferatele mele pentru tenul uscat. E o cremă nu cu hidratantă, foarte hidratantă, deci nu o recomand absolut deloc pentru ten gras. Eu de multe ori nu o aplic nici măcar pe zona T, unde e o tendință generală cam la orice persoană să ai zona T puțin mai uleioasă, cu o producție mai mare de sebum, dar este absolut genială pentru cele care aveți ten uscat. Just give it a try, știu că e puțin mai expensive, dar își merită toți banii. Asta e crema care e mereu pe noptiera mea. Mergem la o altă cremă pentru gât și decolteu, din nou o zonă pe care mi-aș dori să nu o neglijați și să regretați mai târziu. Atunci când aplicați produsele de skincare, vă rog tare mult să mergeți cu ele și pe gât și pe decolteu, pentru că este zona pe care se văd alături de mâini, zonele pe care se vede cel mai repede procesul de îmbătrânire, ridurile și așa mai departe, și în afară de, zi-mă cum îi zice, Morpheus, deci în afară de Morpheus sau acel corset neck lift, care, mă rog, poți să-l faci pe la vreo probabil 50-60 de ani, nu prea sunt foarte multe lucruri pe care le poți face pentru a lifta această zonă, deci ajută foarte mult să hidratezi, să exfoliezi și, în general, să nu uiți de gât și de decolteu. Revenim la produsul efectiv, că despre asta vorbim, am și spatula aici, am lăsat-o înăuntru. Produsul este de la Renew, este o cremă pentru gât și decolteu. Miroase absolut genial, nu știu ce, mi-aduce aminte de ceva de demult, dar nu pot să explic de ce. De luna martie cumva, I know this doesn't make sense to you, but it does to me. Nu știu de ce lucrurile sunt așa random. Trebuie să facem un dat un video în care povestesc chestia asta de random. Știi că, de exemplu, fiecare persoană are o imagine foarte clară a cum arată calendarul, de fapt, dacă îl pui să deseneze, gen cum arată lunile, nu așa gen tabel.
gen cum arată lunile și de obicei sunt circulare sau merg nu știu cum sau nu știu. De exemplu, la mine între decembrie și ianuarie există așa un foarte mare gap și ca un fir așa care se duce cumva instant peste noapte. Which is crazy, trebuie să încercăm chestia asta la un moment dat, să desenăm și eu și tu și Carla și Carmen și să vedem. Da, am văzut pe TikTok și era o tipă care era foarte nervoasă că cineva a desenat calendarul gen altfel decât îl vede ea și erau toți care aprobau și eram acolo. Trăim în altă dimensiune, oameni buni. Bun, vă las link în descriere cu această cremă pentru gât și decolteu. Sunt la a treia cutie. Nu am folosit la fel de multe cât am folosit scruburi, dar e un produs pe care am vrut să vi-l recomand având în vedere că s-a terminat de curând. Acum, aici avem dilema. Deci, în primul rând, avem acest Exfoliating Shower Gel, care este o spumă, ca să vă închipuiți ca un fel de textură de spumă de razna mult mai fină. O spumă care te ajută la exfolierea zonelor înainte sau după reaplicarea autobronzantului sau așa mai departe. Ideea e că conține AHA și alți acizi din fructe care te ajută să exfoliezi, de exemplu, genunchii, care știm că tot timpul se pătează și așa mai departe dacă nu avem grijă și, în general, să înlături mai repede orice rămășiță de autobronzant, să spunem așa. Nu mi l-aș mai cumpăra, ghiși ce? Pentru că nu l-am folosit atât de des încât să zic, ok, nu mai pot fără el sau știu eu ce. Adică l-am folosit până s-a terminat, don't get me wrong, dar nu e un produs pe care l-aș reachiziționa neapărat. În schimb, acest Clear Tan Mist, pe care îl poți sprea efectiv din orice poziție și cu capul în jos, ceea ce este absolut genial pentru când vrei să te dai singură cu spray autobronzant pe spate. You girls know what I mean. Nu are un, cum să-i spun, profil, că habar n-am. Nu e un produs care lasă o urmă colorată pe unde a sprayat, a.k.a. Adică nu-ți dai seama neapărat dacă ai acoperit sau nu unele zone cu autobronzant, însă dacă sunteți advanced în zona de bronzare acasă, vă recomand să vi-l luați. Îl aplic foarte repede pe față, pe decolteu, să nu mai zic că are această duză care efectiv acoperă foarte... Deci, dintr-un fâs, cum s-ar zice, am acoperit un picior, așa de sus până jos. Și that's it. Adică nu trebuie să le vin de nu știu câte ori. Și asta cred că eficientizează cumva procesul și din cauza asta poate fi Clear Tan Mist. Este un Gradual Tan, nuanța medium. Dintre toate spray-urile autobronzante 360, ăsta este preferatul meu și îmi place și nuanța pe care o dă și faptul că pielea rămâne super hidratată. Și trecem la ultimul produs, care nu cred că e cine știe ce mirare pentru voi, dar este Moroccan Oil Treatment sau uleiul de păr de la Moroccan Oil, cum îl știe toată lumea. E un produs hero, îl folosesc de cred că 10-11 ani, ceva de genul ăsta, în continuu. Despre faptul că părul blond e scump de întreținut sau greu de întreținut am mai discutat, adică produsele profesionale contează atât de mult pentru părul blond, cel puțin, sau cu șuvițe sau deschis, balayaj, cum vreți voi. Și ăsta este unul dintre acele produse fără de care eu personal nu pot trăi și știu și alte blonde care la fel zic. Asta este varianta light. Merge la fel de bine și o altă variantă, știți că folosesc șampoane de la Moroccan Oil pe care le alternez și cu alte branduri. Produsele de la Moroccan Oil sunt foarte hidratante. Dacă aveți un ten gras și un scalp mai gras, s-ar putea să nu vi se potrivească. Trebuie să faceți un test să vedeți, dar uleiul în orice caz, tratamentul este genul de produs care se aplică pe lungimi și pe vârfuri. Nu ai treabă cu rădăcina, nu atinge rădăcina în niciun moment, așa că poate dacă nu vi s-a potrivit un șampon sau un balsam de la Moroccan Oil sau o mască, dacă ați simțit vreodată că vă încarcă părul, înseamnă că părul vostru pur și simplu nu are nevoie de atât de multe hidratare sau poate ar trebui să treceți la o gamă mai light. De exemplu, cum e aceasta, e gama light și la mască, de exemplu, există varianta de hidratare, de repair sau varianta, oare să fi fost moisture? Nu mai știu. Ideea e că fiecare variantă are grade diferite de hidratare și încărcare. Zic încărcare ca să fie foarte obvious, de preferat ar fi să nu-ți încarce părul, dar depinde de nevoile părului tău. Am mai terminat o sticluță de Moroccan Oil, ce să vezi, nu e nicio mirare, dar este un produs pe care vi-l recomand. Din nou, vă lăsăm link în descriere cu toate cele. Cam asta a fost episodul de astăzi, sper că v-a plăcut, sper că v-a fost de folos. Aștept să-mi spuneți dacă ați folosit unul dintre aceste produse pe care vi le-am prezentat astăzi în episodul de beauty și nu uitați să dați subscribe și thumbs up la acest video, dacă vreți să vedeți mai multe pe tema asta, și share, și Drake. See you soon!